Azi m-am trezit la 6 dimineața. Destul de devreme. Cred că dacă șeful meu mă suna și îmi spunea: Mădălina, mâine vii la 6 în loc de 9, aș fi făcut crize și mi-aș fi dat demisia. Însă, făcând-o din propria inițiativă pentru clientă dragă mie, care pleacă în vacanță și nu puteam să o las fără extensii de gene, având în vedere că eu aseară m-am întors din vacanță, am venit cu mare drag. Acum este ora 9 și puțin și sunt foarte bine, sunt plină de energie și sunt fericită că am făcut asta. Cred că asta e cea mai frumoasă parte în ceea ce fac eu. Într-adevăr, este o alegere. Când vreau să vin, pentru cine vreau să vin și orele la care lucrez. Însă atunci când lucrez 10 ore, 12 ore, nu mă simt obosită și sunt tare fericită pentru ceea ce fac. Și toți anii din spate, în care am plâns, în care am vrut să mă las, în care am avut luni în care nu am avut foarte mulți bani și trebuia să-mi calculez fiecare leuț. Toate lucrurile astea m-au învățat și m-au creat ca om, m-au construit și am învățat și cum este să ai, dar și cum este să nu ai. Și asta cred că m-a făcut foarte cumpătată. Cred că meseria asta de leș artistă poate duce destul de departe, pentru că această industrie a evoluat enorm. Așa dacă cumva ești la început și te confrunți și tu cu tot felul de probleme, pentru că știu foarte bine ce înseamnă să fii începător. Nu ai încredere în tine, nu știi dacă este pentru tine, ești super stresat înainte de cliente, nu ai încredere cumva că poți ajunge la un moment dat super departe și o să fii și tu poate trainer și o să ai propriul tău spațiu. Într-adevăr, nu e ușor, însă să știi că toate avem aceeași șansă. Așa că, surpriza mea pentru tine, pe care o pregătesc de ceva timp împreună cu Andreea, este un webinar gratuit în care vrem să facem puțină lumină în mintea ta. Pentru că această cale pe care trebuie să o parcurgi pentru a ajunge unde îți dorești în acest domeniu, pentru a reuși să faci doar asta, să fii doar leșactiv și să câștigi suficient cât să duci viața pe care ți-o dorești, trebuie să ai anumiți pași pe care trebuie să-i urmezi. Trebuie să știi că nu înseamnă să faci doar cursuri de tehnică. Trebuie să știi că trebuie să înveți din mult mai multe arii lucruri importante care te pot ajuta. Și vreau să îți arătăm exact pașii pe care tu trebuie să-i urmezi pentru a ieși în față, pentru a atrage către tine clienții de care ai nevoie, pentru că pentru a evolua ai nevoie de clienți în primul rând. Te așteptăm luni, 21 august, la ora 19, la un super webinar în care vei afla exact pașii necesari pentru a ajunge acolo unde îți dorești, adică la cliente multe și liniștite, la împlinire sufletească și financiară și poate chiar la nivel de trainer la un moment dat. Intră pe acest link din bio sau din comentariu, depinde unde vezi acest video, și înscrie-te pe grup pentru că acolo vom posta linkul unde se va ține webinarul. Abia aștept!